Uite gesturile tău. Nu băga cap. Singur face? Ce? De ce nu pui face ceva? Vezi, dă-i-o alea cum e aproape. Da să vezi. Vezi la gură? Înghete plăva, înghete. Hai că ajunge la asta. Stai, nu e ajuns. Ia uite. Nu, filmatul. Stai. Hai la asta. Stai. Doi. Nu-ți vede nici cum faci. Mănâncă plăvar, mănâncă. Asta în gât. De ce să-i stă în gât? Păi rămâne să-i stă. Nu-i stă în gât? Nu-i stă în gât. Lasă. Hai pe disura asta. Nu se vede, Fanic. Vine acum. Dar să fie de drept. Hai. Ia uite, pune aici să fac. Dar nu e asta să fie de drept. Înghete, fătuți leagă, nu putere.